voi ați închis ușa la mine în dormitor? Și atunci cine? Că eu am lăsat-o deschis. Ce dracu are becul ăsta? Ne mai cază unul. Auzi, mă? Eu acum plec de acasă, ne găsim acolo la magazin. Da, hai că trebuie să-ți povestești ceva. Hai. Ba, mă, lasă, nu mă băga pe TikTok, mă, și... Zombie! Tu ești zombie? Ești prost al curentul, pe străzi. Mamă, ce întuneric e. Bă, nu știu, mă, frate, dar am visat într-o seară ceva iurea rău, că ce mai sunat tu să ne vedem la tine la un film și după Bă, și după auzeam ce am auzit chestii alea, și m-am găsit și cu ăla din seara asta. Și la fel s-a întâmplat, ca în seara asta, chestii strane, știi? Uite, după ce a plecat acum, s-au luat luminile. Atunci m-am găsit cu el, am fugit când m-am speriat. Bă, coaie, gen un vis. Și am mers și a apărut dracu, nu știu, mi-a apărut ceva alb, știi, în față. Am fugit, am încercat să fug acasă, m-am dus drept colț și când am făcut dreapta a apărut aia albă în fața mea și am leșinat, știi? Și am trezit dracu din vis. Dar nu-i vorba de aici. Că eu când m-am trezit, m-am dus la baie și am lăsat ușa deschisă și eram treaz, gen, nu eram în vis. Bă, și s-a închis ușa, bă. S-a închis ușa singură, bă. Da, frate, de asta voiam să-ți povestesc. Mi-e de dubios ăla, că de când mă găsesc cu ăla în continuu se întâmplă doar chestii rele. Și mă simt straniu așa pe unde merg și astea, mă simt bântuit. Nu știu ce să mai fac. Hai, ne auzim. Pa, pa.